Salut! În continuare, vă voi prezenta generatorul de curent Stagger FD3000. Clipul este împărțit în mai multe capitole, indexate în descriere, astfel că poți să derulezi rapid la partea care te interesează. Din acest video vei putea afla care sunt caracteristicile principale, ce este în cutie, cum se asamblează, care sunt operațiile premergătoare primei porniri, cât zgomot face, ce consumatori casnici poate să alimenteze simultan și, la sfârșit, câteva teste. Generatorul este disponibil în 3 versiuni de echipare: FD3000 cu pornire la sfoară, FD3000E cu pornire electrică și FD3000E plus ATS cu pornire electrică și transfer automat al sarcinii în cazul penelor de curent. Fiind variații de echipare ale aceluiași generator, am inclus în prezentare doar modelul FD3000E plus ATS, iar pe parcurs voi sublinia diferențele dintre ele. Mai mult, toate generatoarele Stagger din seria FD, de la FD2500 până la FD10003 plus ATS, sunt, în esență, variante constructive ale aceluiași produs, astfel că multe informații sunt valabile pentru întreaga serie. Principalele caracteristici ale generatoarelor FD3000 sunt: putere electrică furnizată de până la 2,8 kW, tensiune electrică de 230 de V, curent alternativ cu frecvență de 50 de Hz, bobinaj integral din cupru, stabilizator electronic de tensiune tip AVR integrat, display LCD pentru tensiune, frecvență și numărul de ore de funcționare, motor de 6,5 cai putere pe benzină, demaror cu sfoară pentru toate cele 3 modele FD3000, FD3000E și FD3000E plus ATS, rezervor pentru combustibil cu capacitate mare de 10 litri și autonomie de funcționare de până la 8 ore. Acționarea șocului pentru pornire este automată doar la modelul FD3000E plus ATS, iar modelele FD3000E și FD3000E plus ATS au și pornire electrică. Sistemul automat de pornire la întreruperea alimentării cu energie electrică de la rețea este disponibil doar pentru modelul FD3000E plus ATS. Generatorul este livrat într-o cutie de carton, iar cu excepția kitului pentru transport, este preasamblat. Setul de livrare conține o pâlnie, manualul cu instrucțiuni, un set de chei, 2 fișe Schuko, roțile și suporții, împreună cu elementele de fixare necesare. Asamblarea este foarte simplă. Montăm suporții metalici, prevăzuți cu amortizoare din cauciuc. Iar acum montăm roțile. La modelele FD3000 și FD3000 plus ATS trebuie să conectăm și cablurile acumulatorului pentru start. Cablul roșu, marcat cu plus, se montează obligatoriu la borna plus, iar cablul negru la borna minus. Mânerul pentru transport este rabatabil, fiind prevăzut cu un pin pentru blocare. Cadrul de protecție este solid, din țeavă din oțel, vopsită în câmp electrostatic. Pe panoul frontal găsim conectorii, afișajul și elementele pentru comanda generatorului. De la stânga la dreapta avem butonul pentru oprire, standby și pornire, afișajul multifuncțional pentru tensiune, frecvență și controlul orelor de funcționare, 2 prize Schuko de 16 A cu grad de protecție IP44 și o siguranță automată cu protecție din silicon transparent. Modelul FD3000 plus ATS are în plus conectorul pentru automatizare. În partea inferioară a panoului găsim LED-ul indicator pentru nivelul scăzut al uleiului, conectorii pentru ieșirea de 12 V și șurubul pentru legare la împământare. În partea stângă, pe cadru, este un autocolant care prezintă cu pictograme etapele care trebuie parcurse pentru pornirea motorului. Etapele 5 și 7 se aplică doar pentru versiunile cu șoc manual, FD3000 și FD3000E. În cazul modelului cu ATS, acționarea șocului este automatizată. Pentru pornire, trebuie să alimentăm motorul cu ulei. Vom utiliza pâlnia cu cot la 45 de grade. Păstrați cu grijă acest accesoriu pentru schimburile de ulei viitoare. Cantitatea de ulei necesară este de 600 de ml de ulei SAE 10W30. Desfaceți bușonul cu joje din dreapta motorului și turnați cei 600 de ml de ulei. Cantitatea de ulei din motor trebuie să fie corectă, oricare din abateri fiind periculoasă pentru motor. Dacă este prea puțin ulei, nu se face ungere așa cum trebuie, iar dacă este prea mult, poate crește presiunea din carterul motorului.
Verificați nivelul uleiului înainte de a efectua manevrele de pornire. Nivelul corect este indicat în acest autocolant și în manual. Pentru alimentarea cu combustibil, desfacem bușonul rezervorului și turnăm benzină cu cifră octanică minim 95 cu ajutorul unei pâlnii cu filtru pentru impurități. Toate generatoarele Stagger din seria FD sunt prevăzute cu indicator de nivel pentru combustibil cu flotor, aflat în partea superioară a rezervorului. Pentru pornire, puneți comutatorul în poziția ON. Deschideți robinetul pentru combustibil. La modelele fără automatizare, închide șocul, după care acționați demarorul, cel electric sau cel cu sfoară. Lăsați generatorul să funcționeze în gol pentru a se stabiliza termic, minim 60 de secunde, înainte să alimentați consumatorii. După pornire, la modelele cu șoc manual, trebuie deschisă clapeta. Pentru oprire, puneți comutatorul în poziția OFF. Acum pornirea folosind demarorul cu sfoară. Generatorul Stagger FD3000 plus ATS este livrat împreună cu sistemul automat de aclanșare a rezervei, AR sau ATS, Automatic Transfer Switch. Acest sistem monitorizează în continuu tensiunea de la rețea, iar în cazul unei pene de curent, pornește automat generatorul și comută sursa de alimentare a imobilului de pe rețea pe generator. Odată ce se termină pana de curent, sistemul comută alimentarea înapoi pe rețeaua națională și oprește generatorul. Comunicarea între automatizare și generator se face printr-un cablu special prevăzut cu 11 pini. Acest cablu este livrat împreună cu automatizarea. Conectarea cablului este foarte simplă, deoarece mufa nu permite conectarea într-o poziție greșită. Legarea sistemului ATS la imobil și implicit la rețeaua de energie electrică se face doar de către un electrician autorizat ANRE cu grad minim 2B. Componentele sistemului AR sunt montate în interiorul unei cutii metalice prevăzută cu încuietoare cu cheie. În interior sunt clemele pentru legături, care au marcate clar unde se conectează circuitele de forță de la generator, de la rețeaua națională și mobilul. Tot în interior mai găsim doi contactori de 25 de amperi, sistemele electronice de monitorizare și comandă, precum și un redresor pentru acumulatorul generatorului, care asigură că acumulatorul este pregătit pentru pornire în orice moment. Pe capacul automatizării sunt LED-urile indicatoare și selectorul pentru funcționarea manuală sau automată. În continuare, voi face un test parțial, fără conectarea circuitelor de forță. Astfel, odată trecut în modul de funcționare automat, pentru că nu este conectat la rețea, automatizarea va porni generatorul și va iniția transferul alimentării pe generator. În acest caz, oprirea va fi făcută manual, condiția de revenire a alimentării fiind imposibil de îndeplinit. În continuare, voi face câteva măsurători ale nivelului de zgomot. La distanță de aproximativ 2 metri, nivelul de zgomot este de 70-72 de decibeli. Acum haideți să vedem care este diferența între acest generator și un generator diesel insonorizat. În acest test, distanța este de aproximativ 3 metri, iar nivelul de zgomot produs de generatorul insonorizat este de 73-75 de decibeli. Nivelul de 75 de decibeli nu este depășit nici dacă pornim și generatorul pe benzină, neinsonorizat, și îl lăsăm să funcționeze simultan. În schimb, dacă lăsăm în funcțiune doar generatorul FD3000, nivelul de zgomot scade la 67-69 de decibeli.
În concluzie, nivelul de zgomot al unui generator neinsonorizat cu motor pe benzină este mult mai mic decât al unui generator diesel insonorizat. Măsurătorile pe care le-am făcut sunt pur orientative, însă rezultatul este consistent cu ce am resimțit în timpul testelor. Trebuie să menționez că motorul diesel este de 10 cai putere, iar cel pe benzină este de 6,5 cai putere, însă, în general, creșterea puterii nu este echivalentă cu creșterea zgomotului. Acum voi face câteva teste cu consumatori. Puterea maximă furnizată de acest model este de 2,8 kW, iar amperajul maxim este de 10,9 A. Voi alimenta o aerotermă cu putere de 3 kW să vedem care este comportamentul asupra sarcinii. Pentru măsurători folosesc un clește de măsură în paralel cu un contor care indică puterea, tensiunea și amperajul. Cleștele îmi permite să măsor vârfurile de consum, amperajul maxim absorbit chiar și pentru o fracțiune de secundă, valoare care ar putea să treacă neobservată pe contor. Setez aparatul să măsoare amperajul în curent alternativ și să mențină afișată cea mai mare valoare pe care o înregistrează. La pornirea aerotermei, valoarea maximă a amperajului atinge 13,1 A, cu 2,2 A peste valoarea maximă pe care o poate furniza acest generator. Efectul este scăderea turației motorului și incapacitatea susținerii acestei sarcini. Scopul acestui test este să arăt că în cazul unui generator nu poate fi depășită puterea maximă, nici măcar pentru perioade foarte scurte de timp. La alegerea generatorului trebuie calculat un consum de aproximativ 70% din capacitatea acestuia, pentru a rămâne loc și pentru vârfurile tranzitorii de consum. Acum voi testa un consumator de 1500 de W, adică 60% din capacitatea nominală a generatorului. Am făcut acelea setări ale aparatului de măsură pentru a afla amperajul maxim, valorile instantanee fiind afișate pe al doilea aparat. Pe o singură treaptă de putere, consumul este de 641 de W, adică 2,72 A la 235 de V. Când am pornit și a doua treaptă de încălzire, puterea absorbită a atins 1540 de W, adică 6,6 A la 233 de V. Voi mai adăuga un consumator, însă unul inductiv, mai exact un polizor unghiular de 720 de W. La pornire, pentru o scurtă perioadă de timp, polizorul a absorbit peste 1,4 A, chiar dacă a funcționat în gol, consumul însumat depășind 2 kW. Vom măsura doar consumul polizorului pentru a sublinia variația de putere a unui consumator inductiv, în special a celor cu motoare electrice. Curentul absorbit la pornire, în gol, depășește 5,4 A, adică aproximativ 1200 de W, cu toate că puterea nominală a polizorului este de 720 de W. După pornire, la funcționarea în gol, consumul polizorului scade la 300 de W. Haideți să vedem ce se întâmplă în sarcină atunci când apăsăm tare pe polizor. Consumul a ajuns până la 1930 de W, adică 8,85 A, consum instantaneu unui motor de 720 de W, de 2,7 ori mai mult decât puterea nominală. Mai mult, fluctuațiile de putere a aceluiași consumator sunt cuprinse între 300 de W și 1900 de W. În continuare, vă voi prezenta un exemplu de consumatori esențiali, prezenți în majoritatea gospodăriilor, care pot fi alimentați simultan de la un generator Stagger FD3000. Un hidrofor, 20 de becuri LED, un laptop, o combină frigorifică,
Echipamentele pentru cablu și internet. Un calculator tip desktop. 2 televizoare LED de 140 de cm. O centrală termică cu ardere, pe gaz, pe lemne sau pe peleți. Și 4 încărcătoare rapide pentru telefon. În ultima parte a acestei prezentări vă voi arăta câteva secvențe cu diferențele dintre cele 3 modele. Pe panoul frontal, modelul FD3000 Plus ATS este prevăzut cu conector pentru automatizare, care lipsește de la modelele FD3000 și FD3000, iar pârghia pentru șoc cu acționare manuală este prezentă doar pe modelele fără automatizare, FD3000 și FD3000. În cazul lui FD3000 Plus ATS, șocul este împins automat, odată cu oprirea motorului și rămâne în această poziție până la următoarea pornire, când este deschis de un mecanism centrifugal, însă numai atunci când motorul atinge o anumită turație, așa cum se poate observa în această filmare cu încetinitorul. De asemenea, se poate observa cum șocul revine pe poziția închis la oprirea motorului.